Față băieți. Stai. Ca mine eu mănânc care, de-aia eu nu mă joc acum. Să știți, oameni, să știți numai. Da, cu fiul băieți. Are pantaloni aia faină, nu eu ce, după aia nu știu ce se metoda asta. Tot să ia faină, tot ia, nu vedem. Sau îi spăl și îi dau scat, știi? El are câțiva pantaloni de Am pus 4 pantaloni sau 15 care le fac sau nu știu ce, cred că știu o dată, dar el este cel mai bun. Nu știu ce trebuie. El n-a trezit. Andai, mă duc pe contul tău atunci. Te mai fă, bine, pe contul meu. Bine. Până atunci, până mănânci tu, eu mai fac. Îi zic eu. Când zic înapoi pe contul la lui, dar nu te Dă-le idee mai tare pe noi. La tine tot e mai bine. O, atât de jos, e rău. Și eu dau de o pe tine, e. Tu. Pula, băi! Da. I-am dat un alt cameraman cu purcă pentru Speakerman, ăla Spider-Man-ul Speaker. Tu se? Pentru Spider-Man-ul, pentru Spider-Man. Tu ca Spider-Man? De Speaker. Ăla ne-a bun, că m-am așa. Da, dar din păcate i-am dat un alt cameraman. Care mai bune, boxe sau la filme cu lachete? Care mai bun? Care mai bun, au filme cu lachete sau la sau boxa? Ia cu pisoare? Stai că imediat te fac o rundă.
Tu mai fă, tu mai joacă de două. Eu mă joc până și bate. Pe consolă. Este asta. Le-a plăcut la copii bluza ta? Da? Nu te ridic acum. Eu încerc un om să bat hardul, adică tu, eu și un om. Deschid. Ăla de față, mă aștept pe tine, gen. Mi-am dat o să pot să fie. Medic. Cât oameni te chinui pe cloatoile, noi trei? Bă, tot nu batem, cred că o să-l batem, haide! Bate-l ca mea, mă, nu! O trecut cu... La nu contează. Cine? Ăsta e cam foarte urban. Uno, da. M-am pus chiar aici numai pe față. Ia sabie. Lali, calma, o temelle in barra, cred că nu. Mă până smuidă, mani, smuidă. Câtă viața, smuidă, mani. 4 ore de tot un boss. Zilete un minigun, de un boss este pe hard. E pe hard 100%.
Eu pus unele. Nu! Ortodox. Este un om, o ființă aparte de tine, adică are și ea personalitatea ei, are și ea dreptul să simtă ceva, să vrea ceva, nu dacă facă ce vrei,
Autoskip-on la amândouă conturile. Bate mediu mai întâi. Încercăm mediu cu autoskip-on. Cu 3 oameni. Toate wave-urile. Autoskip-on. Autoskip-on. Toate wave. Eu de fac. Așteaptă-te, gata. Gata, nu ne dă cre la tine. Pe contul tău. Despulă. Ca mamani trec în bară, destul sfintele eram pus. A pus! Ok, câte? Spui-de, manu, poate te trece de fapt. Nu treacă. It's easy peasy, spui-de, manu. Easy, manu, spui. Uite, cu mine nu fac. Cu mine, vezi acum aici. Nu. O să fac. Unde fac? Stai. Aici. Doar că mă de la spui de mano. Desculpe-te, eu acum îmi caut încărcătorul. De fapt, eu cu tine, mă rog, doar că pe contul tău am plăcut. Bine s-a dus în Petru. El este Petru, este oamenii știu de pe Dream, unii doar. Azi, bă, pe contul meu am 2300 de lei. În toate fel. Acum ne ducăm cu autoskip-on și am prea mult bani. Cât de... Nu dă căre, doar dacă... Oh my goodness, am evoluat un pic. Dar tu ai skin-ul meu? Tu ai skin-ul meu? Nu, doar pe celălalt telefon, de oamenii nu o să-l văd. O să-l văd doar că mă duc lângă tine. Uite-l. Uite, eu mă pun lângă tine. Bă, eu mă trec că mă duc de acolo și tu, că o puțin. Bă, că nu intri, că nu intri. Că sunt pe contul tău. Sunt pe contul tău. Mi-am evoluat amândouă la mașină. Păi sunt pe contul tău și pe contul meu amândouă deodată. Păi sunt tot la mașină. Eu ia grave pe tot la mașină. Toți speakermenii. Toți speakermenii. Ia grave acum. Sunt tot la max sau sunt impozită 3 de tot ăsta. Vacuum toilet. Oh nu, oh nu. Oh heck not dude. Îmi bag pizonul. Fuck not dude. Vreau murit. Mori! O să mai când adunea Spica mă da one shot. O da one shot.
Îmi bag pistol. Bă, câtă câreinale camale până-și punea, până-și punea. Ia dacă puteai în udă să faci data. Cât de bun am pus în cel mai bun leucrei. Bă, dar Ia poți să faci data în udă. cât o... Ia, sper să se gata la tine. Imediat e gata runda, că suntem la 800, la 30 e gata. Bă, dar ce? Că a pus atât de bună pe camera urmă încât are tot range-ul de la început. Ale tot range-ul. Ok, man. Coreza! Yes, Yes, pulă! Yes, pulă! Yes, pula, mă! Bă, am 12.000! Eu pe contul meu am 12.000, ține-te că am tata pe care n-a făcut minica! N-a făcut minica! Cât bani am? Cred că o să... Pulă, pula măsii! Ok, man! Cât de mult pot să pun? Man, da, bă, cât bani am? Ți dădeam gătate, am pus doar 1, 2, 3, 4, 5. Doar 5. Ți dădeam gătat banii. Nu, de fapt 6. Că m-am primit niște bani. 6 la maxim level. Nu, de fapt mai mult, că am primit mai mult bani. De fapt, 7 la max level. Nu, ultimul nu e la max level, aproape. 7 la max level acum. Man, easy peasy o să bătem. Ok, viață, ce cu pulă tău? Eu am găsit o pulă tău. Ce caută pulă tău? Ce caută mutantul ăla la web-ul ăsta doar? La medium de... 0.2, mutat 1.1 și e la Nu, W24. e mutat 0.0. E mutat 0.0. 1.1. Adică mai te văd să ai jucat să faci. Da, câte bani? Ok. Ia multe spică, mă merg. Pun 1000 aici, ca să nu treci de acolo. De acolo nu mai treci. Mai pun 5 camere, mai puneți... Am max la tine pe contul tău. Acum pun pe contul meu doar. Că tu ai maxim. Mai pun doar pe contul meu atunci. Până atunci. Și pe contul meu dacă îi pune de pe VZ-ul ăla la telefon. Final pulă. Imediat stai să puziție să-mi dat. Nici măcar nu-l văd pe G-Man acum. Nici măcar nu topona G-Man. Acum topona. După să-l faci pe G-Man, ies pe contul meu, pe contul meu că ies din loc și că intru eu. Bine. Bine, te zic eu. Basole tu până ne da moale. Dacă mai sunt mult basole pe spate. Basole tu până a murit, dar celălalt nu a murit. Dar așteaptă-te o mai putere ăla. Bă!
În spate mai e 2 mutantoi și 2 mutantoi, așteaptă. Doi scuză. Lobby! Acum e de pe contul tău imediat. Te opresc 2 secunde filmarea, 2 secunde, ci te fac alta. Da, să filmezi de pe care telefon tu filmezi? Doar de pe contul meu pot. A. Hai, stai că te opresc filmarea. Pa!